praful luat de vânt. Am fi o carne fără viață, rădăcitoare pe pământ. De n-ai fi tu de partea noastră, am fi ca praful luat de vânt. Am fi o carne fără viață, rădăcitoare pe pământ. Dar noi venim cu toți la tine și tot ce avem îți dăruim, căci nimeni, Doamne, nu-i ca tine. Îngenunchem și ne smerim, noi n-avem niciun merit, Tată, iar harul Tău că există. Iisuse, Tu ne-ai dat viața și toate Ție-ți datorăm. Dar noi venim cu toți la Tine și tot ce avem îți dăruim, căci nimeni, Doamne, nu-i ca Tine. Îngenunchem și ne smerim, dar noi venim cu toți la Tine și tot ce avem îți dăruim, căci nimeni, Doamne, nu-i ca Tine. Îngenunchem și ne smerim. Frați, surori și dragi ascultători a Cuvântului Sfânt al lui Dumnezeu, mulțumim lui Dumnezeu pentru încă o zi de har cu care ne-a cinstit pe pământ, să putem să comunicăm în acest mod Cuvântul lui Dumnezeu. Vă binecuvântăm din casa Domnului pe fiecare dintre dumneavoastră și dorim ca acest cuvânt care va fi vestit să lucreze în inima noastră, să aducă transformare, mângâiere, nădejde, speranță în această vreme în care așteptăm ca Dumnezeu să lucreze în mod deosebit în inimile noastre, în țara noastră, să aducă și vremea în care să ne putem reîntâlni în casa Domnului pentru a putea să îl glorificăm pe Dumnezeu împreună. Doresc ca Domnul să vă întărească, să vă încurajeze, să vă ridice, să vă întărească și să nu vă pierdeți nădejdea. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare mai departe. Mistuietor
Sfânt trăiește în noi, ce bucurie adâncă și ce minune în cor de lut, Eternul să pătrundă. Și cum aș vrea, Stăpâne drag, să ai în al meu suflet un templu scump împodobit, cu lacrimi și laude sfinte. Și cum aș vrea, Stăpâne drag, să ai în al meu suflet un templu scump împodobit, cu lacrimi și laude sfinte. Vă invit să ne închinăm înaintea lui Dumnezeu și acolo unde sunteți și priviți, ascultați, să lăsați orice preocupare și împreună să ne închinăm Domnului. Doamne, Tatăl nostru ceresc, Te binecuvântăm în numele Domnului Iisus din nou și îți mulțumim că ești Tatăl nostru, ești Dumnezeul nostru, ești Salvatorul nostru prin Domnul Iisus Hristos, prin lucrarea Lui și prin Duhul Sfânt. Te binecuvântăm pentru ziua când ne-ai chemat să Te urmăm, să Te cunoaștem. Te binecuvântăm pentru ziua în care ne-ai născut din nou, ne-ai transformat viața și ne-ai adus din lumea aceasta la Tine. Te binecuvântăm pentru viața nouă pe care ne-ai dat-o în Hristos prin Domnul Iisus. Te binecuvântăm pentru această zi în care ne putem apropia de Tine prin rugăciune. Te chemăm, Doamne, să întărești credința noastră, să întărești nădejdea noastră, să cercetezi inimile noastre, să binecuvintezi casele noastre. Te chemăm, Doamne, să ne întărești pe cale, să ne ajuți în această vreme să ne ridicăm, să nu ne pierdem nădejdea. Te chemăm, Doamne, să Te înduri de fiecare dintre noi care trecem prin încercări. În mod deosebit, Doamne, aduc înaintea Ta pe cei descurajați, pe cei descumpăniți pe cale. Te rog, Doamne, să cercetezi din nou inima lor. Te chem din nou în numele Domnului Iisus să Te înduri de cei ce trec prin suferință. Doamne, Tu cunoști suferințele din trupurile noastre, de aceea Te chem în numele Domnului Iisus să Te atingi Tu în puterea Ta și să aduci vindecare. Te chemăm, Doamne, să Te atingi de cei nemântuiți din casele noastre, din jurul nostru și în mod deosebit, Doamne, Te rog să cercetezi neamul nostru, România, și pe fiecare ascultător a cuvântului Tău. În numele Domnului Iisus, Te rog, ascultă-ne, primește-ne și rămâi cu noi. Amin. Mai mult din Tine vreau, Iisus, în toate să mă seamăn cu Tine, să am mereu privirea în sus, lumină să se vadă în mine, Tu să crești mai mult în mine, eu să scad, Tu să Te vezi, răspândind a Ta iubire, voia Ta să împlinezi, Tu să crești mai mult în mine, eu să scad, Tu să Te vezi, răspândind a Ta iubire, voia Ta să împlinesc. Mai mult din Tine vreau, Iisus, în toate
cu tine, un cetățean al cerului, luptând pentru a ta împărăție. Tu să crești mai mult în mine, eu să scad, tu să te vezi, răspândind a ta iubire, voia ta să împlinezi. Tu să crești mai mult în mine, eu să scad, tu să te vezi, răspândind a ta iubire, voia ta să împlinesc. Îmi spune timpul care trece în grabă că-s doar un călător spre infinit și an cu an ce-i strâng ca într-o desagă mă apropie mai mult de asfințit. Același cer ne mărginește zarea care a fost și ieri și în veci va fi. Și aceleași valuri ce învolburează marea se frâng de aceleași țărmuri pe vecii. Iar soarele de mii de ani răsare urmându-și cursul său neobosit, privind cum generații trecătoare se schimbă rând pe rând la nesfârșit. Și mă întreb, când timpul zboară într-una și azi e ieri, iar mâine e trecut, cum pot să-l risipesc, să adun din el doar bruma, iar la sfârșit să număr ce-am pierdut? Aș vrea să învăț să adun clipă cu clipă și să le dau un sens în viața mea, ca la sfârșit să nu zic ce risipă, că am fost un simplu călător prin ea. Un cântec de laudă în inima mea, un cântec ce tu l-ai pus, mi-ai dat libertate ca să pot cânta din nou. Ai rupt întunericul din viața mea, mi-ai dat bucuria ta, acum eu sunt liber ca să pot cânta din nou. Iisus, tu m-ai răscumpărat, Duhul tău sfânt m-a eliberat, dragostea ta îmi dă curaj să alerg către țintă neîncetat. Doar tu ești Domnul meu, te voi binecuvânta. Iisus, ești fericirea mea, eu cânt de bucurie în fața ta. Doar tu ești Domnul meu, te voi binecuvânta. Un cântec de laudă în inima mea. Vă invit cu drag să deschideți inima dumneavoastră la Cuvântul lui Dumnezeu, care îl citim de data aceasta din Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 4, de la versetul 1 la versetul 13. Pe când vorbeau Petru și Ioan norodului, au venit la ei pe neașteptate preoții, căpitanul templului și saducheii, foarte necăjiți, că învățau pe norod și vesteau în Iisus învierea din morți. Au pus mâinile pe ei și au aruncat în temniță până a doua zi, că se înserase.
Însă mulți din cei ce auziseră cuvântarea au crezut și numărul bărbaților credincioși s-a ridicat aproape la 5.000. A doua zi, mai mari norodului, bătrânii și cărturarii s-au adunat împreună la Ierusalim, cu marele preot Ana, Caiafa, Ioan, Alexandru și toți cei ce se trăgeau din neamul marilor preoți. Au pus pe Petru și pe Ioan în mijlocul lor și i-au întrebat: cu ce putere sau numele cui ați făcut voi lucrul acesta? Atunci Petru, plin de Duhul Sfânt, le-a zis: mai mari ai norodului și bătrâni ai lui Israel, fiindcă suntem trași astăzi la răspundere pentru o facere de bine făcută unui om bolnav și suntem întrebați cum a fost vindecat, s-o știți toți și s-o știe tot norodul lui Israel. Omul acesta se înfățișează înaintea voastră pe deplin sănătos în numele lui Iisus Hristos din Nazaret, pe care voi l-ați răstignit, dar pe care Dumnezeu l-a înviat din morți. El este piatra lepădată de voi, zidarii, care a ajuns să fie pusă în capul unghiului. În nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți. Când au văzut ei îndrăzneala lui Petru și a lui Ioan, s-au mirat, întrucât știau că erau oameni necărturari și de rând, și au priceput că fusese cu Iisus. Amin. Am ales, inspirat de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, acest text din Scriptură care ridică câteva întrebări pentru omul de astăzi și pentru credinciosul de astăzi. De obicei, societatea în care noi trăim se plânge mereu că nu are modele. Societatea, într-adevăr, a decăzut foarte mult și chiar mulți oameni care ar trebui să fie modele sunt departe de standardul care se impune. Noi, creștinii, ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu și Dumnezeu a lăsat pe pagina Sfintei Scripturi mărturia, viața, lucrarea unor oameni ca să fie modele pentru noi, ca să ne arate nouă celor de astăzi și celor ce vin, care se vor apleca asupra Sfintelor Scripturi, cum trebuie să arate un creștin, cum trebuie să arate un om care spune că el crede, că face parte dintr-o confesiune creștină. Mesajul pe care aș dori să-l împărtășesc cu dumneavoastră, inspirat din textul acesta, ridică această întrebare: cum sunt oamenii care cred și umblă cu Domnul Iisus Hristos? Cum arată oamenii care umblau fizic cu Domnul Iisus Hristos în timp ce Domnul Iisus Hristos era pe pământ? Cum arată oamenii din biserica primară, acei care au crezut primii, care au experimentat nașterea din nou și plinătatea Duhului Sfânt la început? Cum trebuie să arate astăzi oamenii din biserică care spun că îl iubesc pe Domnul Iisus, că cred în El? Cum trebuie să arate un urmaș al Domnului Iisus Hristos astăzi, un membru din Biserica Baptistă Betania sau din orice altă biserică creștină, unde Dumnezeu ne-a chemat, ne-a așezat și unde Dumnezeu vrea să fim martori pentru El? Dacă ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu, observăm un prim adevăr.
Oamenii care cred în Domnul Iisus Hristos și umblă prin credință cu El aici pe pământ, sunt oameni care au viața schimbată. Sunt oameni care într-o zi, așa cum ne spune cuvântul lui Dumnezeu, au auzit și au ascultat chemarea Domnului Iisus Hristos. În Sfânta Evanghelie după Matei, în capitolul 4, versetul 18 la 22, vedem cum oamenii despre care am citit în Scriptură au fost chemați de Domnul Iisus Hristos, au auzit chemarea Domnului Iisus și l-au urmat. Citesc cuvântul Domnului. Matei, capitolul 4, începând cu versetul 18. Pe când trecea pe lângă Marea Galilei, Iisus a văzut doi frați, pe Simon, zis Petru, și pe fratele său Andrei, care aruncau o mreajă în mare căci erau pescari. El a zis: veniți după mine și vă voi face pescari de oameni. Îndată i-au lăsat mrejele și au mers după el. De acolo a mers mai departe și a văzut pe alți doi frați, pe Iacov, fiul lui Zebedei, și pe Ioan, fratele lui, care erau într-o corabie cu tatăl lor Zebedei și își cârpeau mrejele. El i-a chemat și îndată i-au lăsat corabia și pe tatăl lor și au mers după el. Un prim lucru care îl vedem în viața celor doi despre care am citit în Fapte, capitolul 4, Petru și Ioan, este că au fost chemați de Domnul Iisus Hristos. Al doilea lucru este că ei au ascultat de chemarea Domnului Iisus. Ei erau pescari, erau preocupați pentru viața lor. Și Domnul Iisus s-a oprit în dreptul lor și a chemat și le-a zis acolo, la locul de muncă unde erau: veniți după mine. Și spune cuvântul, au ascultat, au lăsat deoparte preocuparea cea a vieții lor. Apoi observăm pe parcursul cuvântului lui Dumnezeu că viața acestor oameni a fost transformată din zi în zi. De la chemare, de la ascultare și până la textul nostru, ei au trecut printr-un proces al transformării vieții lor. În ce se vede transformarea vieții? Pentru că spuneam că primul lucru care îl vedem la oamenii care cred cu adevărat în Domnul Iisus și umblă cu Domnul Iisus Hristos pe calea credinței și pe calea pocăinței, este viața lor transformată. În ce se vede schimbarea, transformarea vieții lor? În primul rând, în credința și în dragostea pe care ei o au în mod personal pentru Domnul Iisus Hristos. Nu poți să umbli cu Domnul Iisus și să-L urmezi dacă nu crezi și dacă nu te încrezi în El și dacă nu experimentezi credința ascultătoare în El, în tot ceea ce El ne cheamă să facem și în tot ceea ce El ne cheamă să umblăm. Nu poți să îl urmezi pe Domnul Iisus Hristos dacă nu-L iubești. Dacă nu devine persoana numărul 1 în inima ta și dacă nu-L iubești din toată inima. Și în al doilea rând, dacă ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu, observăm că transformarea în viața celor ce urmează pe Domnul nostru Iisus Hristos a fost vis-a-vis de modul cum au privit păcatul. Pentru că mântuirea înseamnă ridicarea din păcat, pentru că transformarea vieții înseamnă ridicarea din atitudinea păcătoasă și din viața păcătoasă și aducerea lângă Domnul Iisus Hristos care te iartă, care te transformă. Dragul meu, dacă îți place păcatul, dacă cochetezi cu păcatul, dacă încerci să minimalizezi efectul păcatului în viața ta, dacă îți ascunzi păcatul, dacă încerci să ți-l justifici, ai o mare problemă. Pentru că oamenii care cred cu adevărat și umblă cu Domnul Iisus Hristos au viața transformată și în primul rând ei se separă de păcat, se separă de lucrurile păcătoase, se separă de tot ce nu-i place
Domnului Iisus Hristos și Duhului Sfânt în viața noastră. În al doilea rând, cum sunt oamenii care cred și umblă cu Domnul Iisus Hristos? Ne spune cuvântul lui Dumnezeu că sunt oameni plini de Duhul Sfânt. Oamenii aceștia, Petru și Ioan, au început să predice cuvântul lui Dumnezeu, au început lucrarea lui Dumnezeu la care i-a chemat și la un moment dat au început să fie trași la socoteală de mai mari norodului și de oamenii care erau în jurul lor. Și cuvântul lui Dumnezeu ne spune despre Petru. Atunci Petru, plin de Duhul Sfânt, un om care crede cu adevărat în Domnul Iisus, în jertfa Lui, un om care se încrede în cuvântul lui Dumnezeu, un om care îl urmează pe Domnul Iisus Hristos, trebuie să fie un om plin de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Domnul Iisus a promis ucenicilor săi că se va întoarce înapoi la Tatăl și va ruga pe Tatăl să nu-i lase orfani pe copiii lui, ci să le trimită Duhul Său cel Sfânt. În Evanghelia după Ioan, în capitolul 14, cu versetul 15 la 18, vedem această promisiune pe care o face Domnul Iisus Hristos. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Și eu voi ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mângâietor care să rămână cu voi, și anume Duhul adevărului, pe care lumea nu-l poate primi, pentru că nu-l vede, nu-l cunoaște, dar voi îl cunoașteți, că-ți rămâne cu voi și va fi în voi. Nu vă voi lăsa orfani, mă voi întoarce la voi. Domnul Iisus face această promisiune ucenicilor săi cu mult înainte de înălțare, spunându-le, când mă voi întoarce la Tatăl, îl voi ruga pe Tatăl să vă trimit un alt mângâietor. Se referea la Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, la Duhul Sfânt care va veni să rămână cu ei. Apoi, Domnul Iisus Hristos vorbește tot în Evanghelia după Ioan despre Duhul Sfânt în capitolul 16, versetul 5 la versetul 14, și despre venire și despre lucrarea pe care Duhul o va face în viața oamenilor și cu viața oamenilor. Citesc cuvântul. Acum mă duc la Cel ce m-a trimis și nimeni din voi nu mă întreabă unde te duci. Dar pentru că v-am spus aceste lucruri, întristarea v-a umplut inima. Totuși vă spun adevărul, vă este de folos să mă duc, căci dacă nu mă duc eu, mângâietorul nu va veni la voi. Dar dacă mă duc, vi-l voi trimite. Și când va veni el, va dovedi lumea vinovată în ce privește păcatul, neprihănirea și judecata. În ce privește păcatul, fiindcă ei nu cred în mine. În ce privește neprihănirea, fiindcă mă duc la Tatăl și nu mă veți mai vedea. În ce privește judecata, fiindcă stăpânitorul lumii acestea este judecat. Mai am să vă spun multe lucruri, dar nu le puteți purta. Când va veni mângâietorul, Duhul adevărului, are să vă călăuzească în tot adevărul, căci El nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit și vă va descoperi lucrările viitoare. El mă va proslăvi, pentru că va lua din ce este al meu și vă va descoperi. Oamenii care cred cu adevărat, oamenii care umblă astăzi cu Domnul Iisus Hristos, sunt oameni care experimentează lucrarea Duhului Sfânt în viața lor. Sunt oameni pe care Duhul i-a convins de păcatele lor. Sunt oameni care s-au pocăit sub călăuzirea Duhului Sfânt de păcatele lor înaintea Domnului. Sunt oameni care au Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și controlează mintea lor, sentimentele lor, care îi conduce în fiecare zi. Sunt oameni care au primit Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. În Evanghelia după Ioan, în capitolul 20, cu versetul 22, Domnul Iisus Hristos, încă în ziua învierii sale din morți, oferă ucenicilor și spune acest adevăr.
Iisus le-a zis din nou: pace vouă, cum a trimis pe mine Tatăl, așa vă trimit și eu pe voi. După aceste vorbe a suflat peste ei și le-a zis: luați Duh Sfânt. Domnul Iisus nu numai că a vorbit despre Duhul Sfânt, nu numai că a promis Duhul Sfânt, nu numai că a rugat pe Tatăl să trimită Duhul Sfânt, ci Domnul Iisus le-a dat după înviere Duhul Sfânt ucenicilor săi. Mai mult, Domnul Iisus Hristos le spune ucenicilor săi să nu vă depărtați de Ierusalim până veți fi umpluți cu Duhul Sfânt, până veți primi putere, ca Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să vă ajute în această lucrare. Și astfel îl vedem pe Petru din textul nostru în Fapte capitolul 2 cu versetul 4 spunând: și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi după cum le da Duhul să vorbească. Petru a experimentat nu numai faptul că a avut Duhul Sfânt, a experimentat și umplerea cu Duhul Sfânt. Și când Petru a fost umplut de Duhul Sfânt, s-a ridicat înaintea tuturor și a început să vorbească în alte limbi, să vorbească cuvântul lui Dumnezeu în limbile oamenilor care erau acolo, care au început să se mire, să spună: cum auzim noi pe oamenii aceștia vorbind în alte limbi, cuvintele minunate ale lui Dumnezeu? Și Petru era unul dintre cei care a experimentat umplerea cu Duhul Sfânt, a experimentat botezul cu Duhul Sfânt, a experimentat puterea Duhului Sfânt pentru a putea să predice cuvântul lui Dumnezeu și pentru a putea să-și îndeplinească chemarea la care l-a chemat Domnul Iisus Hristos. Deci, dragul meu ascultător, dacă ești un om care crezi, dacă ești un om care umbli cu Domnul Iisus Hristos, trebuie să ai viața transformată. Nu mai poți trăi ca înainte, nu mai poți face tot ce dorești, nu-ți mai place păcatul, nu-ți mai place atunci când cazi să stai acolo, ci te ridici. Și în al doilea rând, trebuie să fii un om plin de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Un om care este călăuzit de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu în tot ceea ce face. În al treilea rând, un om care crede în Domnul Iisus Hristos și un om care umblă cu Domnul Iisus Hristos prin credință acum aici pe pământ, un om care este un creștin autentic, un creștin treaz, un creștin viu, un creștin dedicat, este un om care are priorități clare în viață. Odată cu nașterea din nou s-a schimbat mintea noastră. Odată cu nașterea din nou, lucrurile trebuie să se schimbe radical în viața noastră. Oamenii mântuiți, creștini autentici, trebuie să aibă priorități foarte clare în viață. Ce lucruri sunt prioritare în viața noastră astăzi? Trebuie să ne punem întrebarea. Sunt membru în această biserică, sunt membru într-o altă biserică, sunt din Cluj sau sunt din România sau oriunde sunt creștin și este un lucru bun. Dar care sunt prioritățile vieții mele ca și creștin? Ce lucruri îmi produc mie satisfacție, bucurie și împlinire astăzi? Pentru Petru și Ioan, cuvântul lui Dumnezeu ne arată din textul pe care l-am citit care erau prioritățile vieții lor. Spune cuvântul Domnului în versetul 4: pe când vorbea Petru și Ioan. Prioritatea lor era să vorbească cu oamenii despre Domnul Iisus. Era să ducă pe Domnul Iisus Hristos oamenilor, era să vorbească despre moartea și învierea Domnului Iisus Hristos. Apoi spune cuvântul lui Dumnezeu, versetul 2: foarte necăjiți erau unii dintre oameni că învățau pe norod și vesteau în Iisus Hristos învierea din morți. Deci prioritatea lor era să vorbească despre Domnul.
Dragul meu, suntem chemați să vorbim despre Dumnezeu. Suntem chemați să vorbim despre Domnul Isus. Suntem chemați să vorbim cuvântul lui Dumnezeu. Suntem chemați să învățăm pe oameni adevărurile fundamentale ale Scripturii. Și una dintre ele este ridicată aici și adusă în atenție. Învățau despre învierea din morți. Câți oameni astăzi spun că ei cred în Domnul Isus, dar nu cred în viața veșnică? Câți oameni sunt în jurul nostru care spun că cred în învierea Domnului Isus, dar nu cred în învierea din morți? Și noi suntem chemați să predicăm o Evanghelie întreagă. Oamenii aceștia, Petru și Ioan, vesteau, proclamau pe Domnul Isus Hristos, lucrarea Domnului Isus Hristos. Și la aceasta suntem chemați și noi, să avem priorități clare. Și ce poate fi mai frumos decât să vorbești cu oamenii despre Domnul Isus, să înveți pe oameni cuvântul lui Dumnezeu, să duci lumina Evangheliei în întunericul spiritual din jurul tău, acolo unde Dumnezeu te-a așezat. În al patrulea rând, oamenii care cred în Domnul Isus Hristos și umblă pe pământ prin credință, sunt oameni care pentru Domnul Isus și lucrarea Lui sunt dispuși să sufere. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că în momentul în care Petru și Ioan au început să învețe, să predice, să stea de vorbă cu oameni, când oamenii se întorceau la Domnul și credeau în Domnul Isus Hristos, s-a născut persecuție. Și oamenii aceștia n-au dat înapoi, oamenii aceștia n-au renunțat, oamenii aceștia nu s-au descumpănit spunând: noi facem lucrarea lui Dumnezeu și de ce nu ne apără Domnul? Ci oamenii aceștia au fost dispuși să dea socoteală de îndrăzneala pe care o aveau ei, să dea socoteală pentru lucrarea pe care o făceau, să dea socoteală pentru faptele pe care ei le aveau în mijlocul lor, pentru Evanghelia proclamată. Cuvântul Domnului spune, începând cu versetul 8: atunci Petru, plin de Duhul Sfânt, le-a zis: mai mare ai norodului și bătrâni al lui Israel, fiindcă suntem trași astăzi la răspundere pentru o facere de bine făcută unui om bolnav și suntem întrebați cum a fost vindecat, să o știți toți, să o știe tot norodul lui Israel. Omul acesta se înfățișează înaintea noastră pe deplin sănătos în numele lui Isus Hristos din Nazaret, pe care voi l-ați răstignit, dar pe care Dumnezeu l-a înviat din morți. În El este piatra lepădată de voi, zidarii, care a ajuns să fie pusă în capul unghiului. În momentul când li s-a cerut socoteală, oamenii aceștia plini de Duhul Sfânt, dar și de înțelepciune, au avut curaj să spună: noi suntem gata să suferim, dar noi trebuie să proclamăm pe Domnul Isus Hristos, trebuie să proclamăm puterea Evangheliei, trebuie să proclamăm puterea Duhului Sfânt, trebuie să ducem vestea cea bună pe care am primit-o, care ne-a transformat, care ne-a făcut oameni noi, care ne-a eliberat de păcat până la marginea pământului. Dacă ești un creștin autentic, dacă ești un om plin de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, fii dispus să suferi pentru Domnul. Fii dispus să suferi pentru lucrarea lui Dumnezeu. Fii dispus să rabzi, poate în casa ta, acolo unde nu ești înțeles de cei dragi, poate chiar în biserică, acolo unde nu ești înțeles pe deplin, poate în echipa în care slujești nu ești înțeles. Suferă și du lucrarea lui Dumnezeu în puterea Duhului Sfânt mai departe, pentru că la aceasta te-a chemat Domnul. Și ai în Petru și în Ioan și în ceilalți apostoli modele care n-au dat înapoi, care n-au făcut valuri în jurul lor, ci care în liniște și în tăcere au suferit, au răbdat și și-au dus lucrarea și chemarea până la capăt. În al cincilea rând, oamenii care cred și umblă cu Domnul Isus Hristos prin credință astăzi au fost oameni folosiți de Dumnezeu și de Duhul Sfânt, dar în jurul lor au răspândit o mărturie binecuvântată pentru Domnul. Versetul 12 spune așa:
în nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți. Când au văzut ei îndrăzneala lui Petru și a lui Ioan, s-au mirat, întrucât știau că erau oameni necărturari și de rând și au priceput că fusese cu Iisus. Petru și Ioan au fost o bună mărturie chiar și pentru dușmani. Ei au fost întotdeauna o bună mărturie pentru frați. A fost o bună mărturie pentru biserica primară. Dar au fost o mărturie chiar și pentru dușmani. În acest mod, dușmanii, cei ce refuzau pe Domnul Iisus, cei ce au început să îi persecute, au putut să înțeleagă câteva lucruri. În primul rând, au putut să înțeleagă ce transformare a adus Domnul Iisus în viața lor. Măi, cum pot oamenii aceștia simpli, pescari aceștia și necărturari, să vorbească atât de frumos, să știe atâtea lucruri, să aibă atâta curaj? Prin aceasta ei au depus o bună mărturie în fața dușmanilor despre puterea Domnului Iisus Hristos, despre transformarea pe care El a dus-o în viața lor, despre puterea Duhului Sfânt de a folosi oameni simpli în lucrarea lui Dumnezeu. Au depus mărturie despre puterea Evangheliei de a ajuta pe oameni să creadă, pentru că, ne spune cuvântul lui Dumnezeu, cu mare număr de oameni au crezut. Cum trebuie să arate un creștin astăzi? Dacă ne uităm în textul nostru, putem vedea că un creștin astăzi trebuie să fie un om cu viața schimbată după Scripturi, că trebuie să fie un om plin de Duhul Sfânt, că trebuie să fie un om cu priorități clare în viață și să nu trăiască întâmplător, ci să aibă scop precis în fiecare zi în viața lui. Trebuie să fie oameni care să lucreze pentru Domnul și să fie dispus să sufere. Trebuie să fim oameni cu o bună mărturie. Pentru că dacă nu avem mărturie, dragii mei, lipsa mărturiei face pe oameni să nu creadă Evanghelia. Care este rezultatul unei asemenea trăiri? Versetul 4. Însă mulți din cei ce auziseră cuvântarea au crezut și numărul bărbaților credincios s-a ridicat aproape la 5.000. Dacă ești un asemenea om, Dumnezeu să te binecuvinteze. Dacă ești un asemenea om, Domnul să se folosească de tine. Dacă încă n-ai experimentat un asemenea om nou, vino astăzi la Domnul Iisus. Lasă-te transforma de El, de cuvântul Său și de Duhul Sfânt. Și apoi Dumnezeu să te folosească în lucrarea Lui, să te folosească în ducerea Evangheliei, să te folosească acolo unde ești, să poți fi o bună mărturie, să se vadă că umbli cu Iisus, că crezi în Iisus, că Iisus este Domnul vieții tale și că ești plin de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Domnul să mă ajute pe mine și pe tine, dragul meu, să fiu un asemenea creștin în aceste vremuri. Amin. Cum dorește un cer izvor de apă setea stâmpăra, și-al meu suflet dorește în Tine, Doamne, a se adăpa. Tu ești scurtul dăria mea și pacea ce nimeni nu mi-o ia. Al meu suflet dorește în Tine, Doamne, a se adăpa. Sufletul meu te laudă zi și noapte,